Salut! Sunt Lazar Alex și bine v-am găsit la podcastul Pe Scurt din Interior. Bine v-am găsit, azi îl avem în fața noastră pe Filip Caba. Servus, Filip! Hello, hello! Filip Caba, care se remarcă prin scris. Am văzut că scrii la revistă, sincer așa am și dat de tine. Avem și poezii în revistă pentru cei care au cercetat-o destul și sunt poezii super faine, deci sincer eu n-am crezut că copiii pot scrie așa poezii faine și le-am remarcat pe a tale. În primul rând și pentru că scris în engleză, dar am citit mai multe și cel mai mult m-a inspirat Not a Poem. Ce ai zice despre poezia aia? Not a Poem a fost scrisă într-o seară, țin minte că era vreo ora 2-3, ceva de genul. Știu că eram foarte frustrat că nu mai aveam inspirație pentru absolut nimic. Deci a fost scrisă, pur și simplu am căutat niște rime și ce-am simțit atunci. Nu pot să zic că a fost ceva special. A fost pur și simplu scrisă de nervi. Până la urmă, artistic vorbind, e o creație pentru că ți-a exprimat un sentiment. Mie îmi place foarte mult chestia că a fost non-conformistă, să zic așa. Adică, cum ai zis tu, n-am avut inspirație, bag piciorul în tot, n-am chef să scriu, dar tot îți scriu, că asta fac. Și tu de ce scrii? Tu scrii și altceva în afară de poezii, nu știu, jurnal sau... Am avut o perioadă de scris jurnal, dar acum m-am oprit. Sincer să fiu, habar n-am de ce, dar m-am oprit și poeziile le-am scris numai ca să mă descarc de cel mai multe ori. Scrie regulat? Nu, pot să zic că se întâmpla totul foarte random. Ori scriam zilnic, ori făceam pauză 6 luni și după iarăși scriam o lună, după iarăși pauză și tot așa. Nu a fost niciodată un proces constant. Deci tu ai la rece mai multe poezii. Da. Și ești așa om, le ții departe de noi să nu le citim. Acum, evident, glumesc, dar... Dacă chiar vrei, ți le pot trimite. Așteptăm să mai pui în revistă, că-s faine. Avem o tradiție la noi la podcast, întrebare cu care ascultătorii noștri sunt obișnuiți. Mai adică, ce muzică asculti tu și ce muzică îți place? Pot să zic că îmi place mult hip-hop-ul, îmi place mult jazz-ul, reggae, multe. Bun, hai să începem cu hip-hop. Zi-ne niște titluri de artiști. Ar fi Mac Miller, ar fi Tyler, The Creator, cam ăștia doi sunt cei mai frecvenți. Ce-ți place la ei? Îmi place foarte mult stilul lor, beat-ul, versurile, ei în general. Deci îți place atât ca artiști cât și ca personalități? Da, și fac și muzică foarte bună. Și asta e un subiect care doresc eu să-l abordez. Când avem personalitățile astea, gen, nu știu, Kanye, Tyler, The Creator sau cum ai zis tu, mai ales hip-hop, sunt foarte ascultați și în jurul lor, pe lângă personalitatea aia care și-o creează, adică influenceri, devin practic influenceri, ei produc muzică, mai ales unii, care îi de consum. Adică asta vreau eu să spun, că cu toate platformele astea, gen Spotify și YouTube, vezi oameni pe stradă care sunt tot timpul cu căștile în urechi și oamenii ascultă muzică, dar în viața unui om de genul, adică, nu știu, mergi la magazin, asculți muzică, mergi acasă spre școală, asculți muzică. Și ca să luăm în comparație, nu știu, acum 100 de ani oamenii ascultau muzică la viniluri și zic, le ascultau numai acasă. Cum vezi trecerea asta la consumerism, practic? Vezi un lucru bun, un lucru rău? Nu pot să zic că e bun, nu pot să zic că e rău. În sensul că partea negativă ar fi că a devenit o industrie de consum, cum spui tu, și a devenit totul foarte mainstream. Însă partea bună e că acum ne putem bucura toți de muzică, ne putem bucura de mulți artiști, avem o varietate mult mai mare de artiști care produc muzică. În special deoarece îi de consum, after all. Da, am mai auzit argumentul ăsta că e suprainflate piețele de muzică, mai ales în hip-hop, în rap, în trap, se bagă toată lumea și atunci mulți ar aduce contraargumentul ăsta la muzica actuală că sunt prea mult și ei de fapt nu creează artă, ci creează doar pentru bani. Dar când stai să te gândești, până la urmă tot o să fie artiști. Adică în primul rând tu cum vezi treaba asta? Cum ai răspunde la argumentul ăsta? Păi în orice domeniu există foarte mulți wannabes, știi? Gen, toată lumea se poate băga în o droaie de lucruri, însă sunt foarte puțini ăștia care chiar sunt buni și care chiar fac, they deliver.
Am înțeles. Și atunci, voiam eu să zic că, până la urmă, chiar dacă sunt mulți, tot o să existe, cum ai zis tu, ăia care sunt chiar buni și talentați și, în general, nu poți să zici că există foarte mult talent adevărat care nu-i descoperit. Adică, eu zic că mulți artiști talentați sunt la locul lor. Sunt fix unde ar trebui să fie. Că zic că e foarte talentat, pe care nu știe lumea de el, poate că nu e chiar așa talentat. E o misconception, e o supraestimare. Not really. Există și artiști underground care îi ascult și eu și mi se par foarte faini. Însă există o diferență de gusturi foarte mare. Da, adevărat. Și până la urmă și cum rezonează muzica în tine, evident. Exact. Și ai mai pomenit și că îți place jazz. Jazz e, aș zice, un safe choice, dar e un foarte classic choice. Tu cum vezi jazzul? Eu văd jazzul ca o culoare pentru muzică. Mi se pare genial, pur și simplu. Nu numai când scrii, când gătești, când faci teme, ci și în general. E sunetul ăla de trompete, de bas, de pian, toate. E o simfonie atât de faină, care nu-i, să zic, nu-i plictisitoare. E mereu ceva nou. Și în copilăria ta, mă refer chiar early, ce hobby-uri ai avut? Știu că îmi plăcea foarte mult să disec insecte. Diseci insecte? Da, știu că aveam colecția mea de gândaci, le-am făcut la un moment dat și un hotel și chestii de genul. Știu că îmi plăcea foarte mult spațiu și îmi plăceau foarte mult oamenii, să vorbesc mult. Vorbeai mult? Și ți-ai păstrat obișnuința asta? Da, sincer. Din punctul ăsta social, cum ai evoluat? Adică, nu știu, să zic că când erai mic erai foarte sociabil, ai avut o perioadă când n-ai fost așa sociabil sau ai menținut constant treaba asta? Pot să zic că atunci când eram mic eram enorm de sociabil. Vorbeam cu toată lumea, mă duceam pe stradă, vorbeam cu străini. Acum pot să zic că sunt mai retras puțin. Asta e numai din cauza de oboseală, nu că n-aș avea instinctul de a vorbi foarte mult, și că acum gândesc puțin mai mult înainte de a vorbi. Da, mulți oameni care zic că, nu știu, persoane publice, de exemplu, au perioada asta când încep să, adică mai ales în adolescență, când chiar dacă ai fost social când ești mic, de obicei când ești mare revii la treaba aia cu social și chiar așa, la perspectiva asta, ce perspective de viitor ai? Pot să zic că vreau să las viitorul în voia sorții, vreau doar să fac ceea ce ține de mine acum și o să văd unde ajung. Nu vreau să-mi fac planuri, deoarece nu vreau să fiu dezamăgit. Plus că părerea mea, atunci când îți faci un plan în special pe viitor legat de carieră sau uite, eu vreau să am atâția bani, vreau să fac asta, îs șanse mari să-ți creezi o obsesie, să-ți creezi o anxietate care nu și are rostul. Și atunci eu prefer să zic, mi-ar plăcea, eu, de exemplu, mi-ar plăcea să am o carieră în psihologie foarte mult, însă, nu știu, sper să-mi iasă atât tot. Nu pot să zic că am ceva mai mult. Pe fondul ăsta am o melodie, se numește Arte și meserii și are un vers. Spune-mi, te rog, și să pară că știi exact cât mai ai până la cine vei fi. Și gen, adică piesa trebuie să o asculti toată ca să înțelegi exact strofa asta, dar e treaba asta că tu când cunoști un om, de obicei tin să-l întrebi, ce funcție ai, nu știu, ce ești, ce lucrezi, nu știu ce, și atunci îi creat un fel de religie în jurul carierei tale din viitor pe care nici măcar nu știi. Să zi-mi tu mie, să pară că știi exact ce vei deveni tu și tu n-ai habar, nici eu n-am habar. Chestia cu cariera. Oamenii de felul nostru suntem puturoși și bleneși și asta e cel mai easy conversation starter, gen e small talk-ul ideal. Deoarece, teoretic, dacă ai ajuns să ai o carieră, de cele mai multe ori îți place, sau teoretic ar trebui să-ți placă ceea ce faci, știi? Și atunci, în loc să vin să te întreb, hei, care-s plăcerile tale, ce carieră ai, și de atunci o să fac eu o să trag eu concluzii. Da, dar una e small talk și gen oameni care chiar sunt obsedați. Mai ales în liceu vezi foarte mult personalitățile alea ambițioase care au totul pus pe masă,
Știu exact, adică se implică într-o grămadă de chestii și se gândesc la viitorul lor în sensul ăla obsesiv, adică și devin de multe ori aroganți din treaba asta, pentru că de multe ori când ei se gândesc la viitorul ăla, ei se gândesc și la prezent, cum ai zis tu, că există cam două sfere, ăia ca și tine, care, cum ai zis tu, lași soarta să-și facă drumul, sau ăia care se gândesc din timp de la totul. Dar aici depinde, până la urmă depinde ce faci tu în prezent, nu la ce te gândești sau dacă te gândești, știi? Da. Adică trebuie să acționezi, dar mulți se gândesc numai așa, mamă, că o să ajung în laboratoare și o să fac monștri sau habar n-am. Ok. Citești. Asta știu deja, adică e evident. Poți să ne... Not really, to be honest. Nu citești? Nu pot să zic că am o lectură constantă, gen știu că îmi citesc cam vreo 2 cărți pe lună, o carte pe lună și restul le iau din articole și din alte lucruri. Am înțeles. Mă mai gândeam zilele astea la... Citeam romanul adolescentului meu mai de mult și adică mi-am scos o idee că oamenii aia citeau la fel de mult cât ne uitam noi la televizor sau, nu știu, stăteam pe calculator, gen, o făceau constant. Oare, nu știu, chiar așa au fost și atunci, acum că avem alte chestii de făcut, lăsăm lectura mai puțin sau așa citeau și înainte? Eu cred că așa citeau și înainte, deoarece nu toată lumea era intelectuală. Și atunci, nici acum, sunt foarte puțini persoanele care au o cultură generală vastă. Mm-hmm. Și atunci, de exemplu, Mircea Eliade, care citea mult, da, posibil că avea doar hobby-ul de citit. Însă nu pot să zic că se aplica la toată populația, că i-am auzit și eu pe a mea că pe vremea mea nu era televizor, nu aveam electricitate. Deci, raportat la vremea aia, da, pot să zic că lumea când citea 2 cărți se considera că wow, cât am citit, știi? Și acum 2 cărți pentru noi sunt gen, bă, îi pune și tu mâna pe o carte, ceva de genul. Da, și chestia de consum cred că se aplică un pic și la cărți, doar că e mult mai bine, adică oricum o iei, da, am văzut argumentul ăsta că no, și ce dacă citesc românii mai mult, că citesc, nu știu, Nuțu Cămătaru, cum să faci bani și cărți de-alea care scam, în opinia mea. Dar, până la urmă citești, adică decât să fie un, nu știu, bombardier care să nu pună mâna vreodată pe o carte, mai bine să pună mâna pe Nuțu Cămătaru, că până la urmă e o carte și aia, știi? Da, te ajută, îți dezvoltă puțin vocabularul. Și ai zis tu că nu erau așa accesibile, cred că erau până la urmă, nu trebuia să fie biblioteci, o grămadă, eu cred că erau chiar mai multe biblioteci atunci. Nu știu, adică vorbesc din părere, nu m-am documentat, dar nu știu, o să mă documentez, că e un subiect interesant. În fine, dar literatura pentru tine, o luăm la mare cu tot ce ai citit, cu tot, cum o vezi tu, în dezvoltarea ta și în sinele tău din prezent? Literatura mi s-a părut mereu o chestie, un side hobby, nu neapărat un main hobby, deoarece pot să zic că am preferat mereu să am ideile mele și mereu am trăit cu frica că, bă, dacă o să citesc ceva, 100% o să iau din cartea și o să mă inspir și eu. Că am făcut odată, știu că am făcut asta în clasa 6-a, am făcut odată cu ceva poezie sau cu ceva carte, știi, și când le reciteam acum mă gândeam, wow, că they sound exactly the same. Mm-hmm. Și atunci am lăsat-o să fie o parte în caz că vreau să citesc filozofie sau cărți care mă interesează, care nu sunt neapărat literatură, ci mai mult date sau chestii random sau comedii sau teatru, atunci da, o să mă fascineze. Ca un side question, ce cărți ne-ai putea neapărat recomanda, dar zic câteva cărți care îți vin în minte acum. Era o carte, știu, care mi-a plăcut foarte mult când eram mai mic, se numește What If, care e o carte pur și simplu de întrebări stupide. De exemplu, ce s-ar întâmpla dacă am pune o veveriță pe un AK-47. Și știu că era un fizician care chiar răspundea științific la fiecare întrebare de genul. Știu că aia mi-a plăcut foarte mult. Isus al meu de Gabriel Liceanu mi s-a părut foarte faină. Mitul lui Sisyphos de
Camus mi s-a părut foarte fain. Platon, în general. Ai citit Platon? Da. Ce frumos. Eu am avut o aventură cu Platon, că am vrut să citesc Republica și mi-am luat-o în engleză și mi-am luat-o mai de mult. Bă, deci am urât cartea aia din suflet, deci nu înțelegea nimic săracul de mine. Eu nu aveam ce să pun mâna pe Platon, am vrut să... Cumva am pus și l-am citit acum recent și super, chiar recomand. Adică e o lecție despre moralitate, o iau eu mai ales în Republica, discută despre asta. Și ai tu o poezie, se numește Addiction, și încep cu I'm a prisoner of my own mind, but where's the real me? Și zici că I keep searching but I'm blind. Oare n-am putea adapta chestia asta cu literatura și volumul de informație la ce zici tu? Care a fost viziunea ta la... Addiction e cea mai recentă poezie și pot să zic că trec acum printr-o perioadă foarte nasoală pe toate planurile și în special o perioadă de emotional numbness. Știi, gen nu mai simt nimic de o perioadă lungă de timp. Știi, și primele astea versuri se referă că ții minte, că râdeam, plângeam, simțeam. Știi, și acum totul e așa, monoton. Că încerc să caut, dar simt că mă învârt. Nu găsesc nicio cheie la ușa asta care să-mi descuie sentimentele. Am înțeles. Eu am luat-o din perspectiva căutarea de sine prin știință, adică prin cărți. Eu pot să zic că am căzut pradă la treaba asta și eu așa am interpretat-o. Adică e ok, îmi place foarte mult și interpretarea asta. N-ai atâta... Și în general în societate n-ai atâta informații și te sufoci, tati, te sufoci. Și există oameni care chiar îți distrugi de asta. Adică eu chiar cred că există exemple în societatea noastră de oameni care pur și simplu știu chestii irelevante și nu le știu pe ale relevante. Adică ne supracomplicăm într-un sens rău, pentru că putem să ne complicăm dacă știm simplitățile și atunci nu riscăm. Adică tu cum explici, de exemplu, creșterea în rata depresiei? Simplu. Sau anxietății? Foarte mult overthinking. Și de unde zici tu că apare ăsta, overthinking-ul? Cum o să fiu și eu, o să sun așa de parcă sunt ultimul boomer, știi? Internetul. De când avem acces sau de când vizualizăm foarte mult viețile altora, ne întrebăm și noi, dacă viața mea nu e atât de faină, dacă ce o să creadă lumea despre mine numai despre o poză pe care o pun online. Și chestia asta, frica asta și nivelul de știință pe care îl avem acum și că avem acces la mult mai multe informații, era ceva vorbă că asta, cu cât știi mai puțin, cu atât ești mai fericit. Știi? Da. Și cam cred că și aici se aplică. Însă consider că e un lucru bun că suntem conștienți. Eu cel puțin aș prefera să fiu speriat, dar să fiu conștient de adevăr, să nu mi se vindă gogoși. Da, corect. Dar asta voiam să zic, că ca să înțelegi lucrurile complicate, eu văd treaba că trebuie să ai la bază o înțelegere a chestiilor simple. Și atunci, la treaba cu războiul cu Ucraina, oamenii zic, mamă, că o să ne explodeze cu bombe nucleare, că o să ne atace rușii. Și ei atâta știu, pentru că atâta le-au vândut informație media care stârnește emoția aia, bagă piciorul în tine, nu știu ce. Eu nu știu că de fapt, noi nu avem nicio treabă realmente cu conflictul, adică noi nu suntem implicați decât indirect și nu ne explodează nimeni cu bombe nucleare, dar oamenii chiar sunt anxioși de informația asta pe care practic unii dintre ei n-ar trebui să o știe. Și atunci, oare vina educației? Nu cred că este educației, cred că noi ca și oameni am început să consumăm ceea ce e mai mult pesimistic. Da, e deep. În sensul că, ok, un copil a salvat un câine de pe stradă. Crezi că cineva o să dea click pe asta când colo autobusul a călcat-o pe tanti Mariana de la ABC-ul de pe colț? Da, bună analogie. Dar asta e greu. E greu. Eu totuși sunt optimist. Eu cred că la un moment dat o să-i dăm de cap și cu treaba asta cu social media. Adică
Până la urmă, cum ai zis tu, că stai să te gândești, bă, ce o să zică oamenii despre mine când o să vadă poza X, profilul Y, chestiile astea te macină când de fapt tu nu vezi baza, că ce pui mei, sunt câțiva bits pe un ecran de telefon și atât. Și chestiile astea ne macină în loc să ne măcinăm cu alte chestii. Da, e un subiect de discutat. În orice caz, dacă totuși vorbeam de educație, tu cum vezi educația de mic? Mă refer la, cum le zice popular, cei 7 ani de acasă. Cei 7 ani de acasă. Treaba asta este foarte subiectivă, deoarece nu există un sistem de parenting perfect. Oamenii nu pot fi încadrați în categorii. Și fiecare copil fiind diferit, automat fiecare sistem trebuie să fie aplicat pentru acel fel de copil, știi? Și există, de exemplu, codul bunelor maniere. Într-o anumită măsură dați de acord și unele lucruri îs de bun simț, însă unele mi se pare exagerate. Sau pur și simplu pentru mine nu se aplică, deoarece eu sunt foarte non-conformist și mai rebel de felul meu și poate și asta e un factor. Am înțeles. Revizionismul ăsta tipic generațiilor tinere, revizionismul ăsta că îmi bag piciorul în tradiție, că nu știu ce. Hai să te întreb altă chestie. Tradiția, cum o vezi? Specificul românesc. Cred că, am citit o chestie acum recent. Cred că Papa, a zis-o. Tradition is just peer pressure from dead people. Da. Și I could not agree more cu chestia asta. Deci pur și simplu mi se pare stupid că, ce dată e azi? Azi ce dată e? 1 martie. Vai, că dacă trece pisica sub ghiveci, dar tu înțelegi că dacă trece pisica sub ghiveci vin 10 ani de ghinion? Like, man, sau că trebuie să facem asta, numai că s-a învârtit pământul de 365 de ori. În jurul, o trecut 365 de zile. Like, man, e ok, da, o simbolistică, da, activează toți hormonii de fericire, tristețe, anxietate, numește cum vrei, însă mi se pare stupid să faci un lucru doar că așa au făcut și cei din generațiile anterioare. Adică ce zici tu e mai mult tradiție simbolică cu anul nou și nu știu ce, adică aia da, e peer pressure from dead people, dar de altfel sunt chestiile la tradiție care au sens. Adică până la urmă tradiția nu e doar imaginația unui om, adică multe tradiții, mai ales să zic alea care sunt din trecutul trecut, adică nu știu, epoca medievală, nu știu ce, sunt tradiții care au apărut cu un scop, o cauză. Deci tradiția e o relație de cauză-efect. Și atunci noi, ca să judecăm o tradiție, să zicem dacă mai e actuală sau nu, trebuie să ne uităm la cauză. De exemplu, nu știu, n-ai voie să te căsătorești până la 30 de ani. Nu știu. Cauza îi că... Sau nu, uite că trebuie să te căsătorești de mic, trebuie să te căsătorești de tânăr. Cauza îi, oamenii trebuiau să se reproducă, să facă familie încă de tineri cât erau în putere. Efectul e că avem tradiția asta. No, și acum ne întrebăm, mai trebuie oamenii să se reproducă cât mai repede ca să supraviețuiască? Nu. Atunci tradiția nu mai are sens, corect? Înțelegi ce vrei să zic? Da. No. Și atunci, da, cum ai zis tu, tradițiile alea mega stupide cu scările. Dar uite, și la asta cu scările poți să zici că de ce e ghinion să treci pe sub scări? Că dacă se rupe și îți pică în cap. Evident că nu asta e amuzant, dar dacă zici, mamă, ghinion, nu mai stai și pui întrebări, efectiv nu treci. Adică bine, eu mă duc foarte mult pe sistemul aia e. Deci cuvintele astea mi-au schimbat viața radical. Dacă e până acolo, de ce să merg cu mașina? Că, dacă fac accident, de ce să mă duc cu avionul? Că, dacă se prăbușește. Știi, man, dacă se întâmplă, aia e, moving on. Da, e un stoicism sănătos. Exact. Ok, și vorbeam de educație. Cum tratezi tu liceul? Cu tot, ca instituție, cu tot ce faci, cu revista școlii, cu ora de, nu știu, orice. Man, nu pot să zic că am fost niciodată fan să mă conformez la lucruri. E un lucru la care încă lucrez. În special uniforma. Mereu a fost un subiect foarte sensibil, între ghilimele, pentru mine. Dar în rest e destul de ok. E o etapă prin care toți o să trecem, e o etapă interesantă. Sunt fericit că am ajuns aici, colegii, colectivul e super ok.
Am înțeles. Dacă tot ai pomenit de uniforme, marea dezbatere despre uniforme, toată lumea. Hai să vedem, uniforma, zic, mulți profesori, a apărut ca să fie egalitate între elevi, să nu vină ea în țoalele lor colorate și nu știu ce, să fie toți la fel. Și noi asta avem în cap când ne gândim, dar până la urmă există și motive mai înrădăcinate la uniformă, cum e de exemplu epris de corp sau știi, sentimentul ăsta de masă care și eu, adică cum ești tu, ai zis că ești mai nonconformist, ai putea să zici că e o prostie, dar când e învățământ de masă, oare nu e mai bine să fie spiritul ăsta că, bă, suntem unul și același lucru, instituția X, suntem cei mai tari? Cum ai răspunde la treaba asta? O să mă duc tot pe ideea mea principală, deoarece care e farmecul? Să fim toți în masă. Mai ales că am vorbit acum că lucrurile devin deja toate de consum. Da, corect, bună. Gen, mie mi se pare, de exemplu, ce aș face eu aș pune pur și simplu un dress code. Gen, da, o să te sancționezi dacă vii îmbrăcat indecent sau lucruri de genul. Însă nu cred că ar trebui să facem că, bă, toți trebuie să fim la fel. Păi nu, frate, nu suntem la fel. Asta e partea frumoasă a vieții. Nu sunt la fel cu tine. Gândesc diferit. Tu ești mai bun într-o chestie, eu sunt mai bun în alta. Tu ești mai prost într-o chestie, eu sunt mai prost în alta. Gen, mie îmi place tu embrace toată chestia mea și toată chestia ta. Știi? Gen, să te duci foarte tare, să fii pe poziția ta. Dar, da, singura chestie pe care o văd eu eficientă e că nu trebuie să fie cineva plătit să te caute, că bă, ai venit ok, ai venit îmbrăcat ok. Nu, văd albastru. Bun ești, nu văd albastru, nu-i bun. Nu știu cum e la alte licee, dacă e strict obligatoriu sau nu uniforma, dar mă gândeam acum, bă, cum ar fi să lase... Bă, haideți cu ce vreți să îmbărcați la școală. Noi vă dăm, deci să zicem să fie obligatorii la mari evenimente, uniforma, nu știu ce, dar dacă vreți puteți să veniți îmbrăcat altcumva. Atunci, cum ar fi? Adică, câți oameni ar rămâne la uniformă? Revenind la chestia cu parenting-ul, dacă ai părinți din ăștia tradiționaliști, care merg mereu pe o linie de gândire, că bă, dacă nu s-au făcut așa, așa să rămână, atunci poate copiii ăia o să aibă trauma asta copilăriei, că bă, știu că mi se întâmplă lucruri nasoale, violență sau abuz din orice fel, dacă nu fac, nu mă conformez, atunci da, ar veni o parte în uniformă. Iar restul care, să zicem, care avea părinți mai deschiși, ar zice, bă, am dreptul, îmi iau niște haine confortabile, again, aplicăm dress code-ul care să fie ok. Și atunci, da, cred că majoritatea lumea ar veni îmbrăcați cum doresc ei. Nu știu, adică eu trebuie să recunosc, am avut o perspectivă foarte schimbătoare despre liceu, adică când am venit în a noua, era ca și cum ar fi reajuns Adam în grădina Edenului, a zis gata, am lucrat atâta pentru locul ăsta, s-a atât de fericit. Și după aia m-am lovit de zidul realității că de fapt nu o să vină nimeni să-mi țină ciorchinul de struguri deasupra gurii la ore. Și după aia am avut o perioadă când nu a fost așa fain și nu mi-a plăcut, mai ales că a fost și online. Tu ești clasa 10 atunci, wow, tu ai fost în perspectiva nașpa, că tu din a noua... În a noua ai fost la școală? Cred că 2 luni. Am fost vreo 2 luni, cam așa. E mai nașpa. No, oricum, la fel era cu uniforma și înainte, deci nu s-a schimbat absolut nimic. Da. În afară că avem hanoracul ăsta modern. Și... Bă, acum sunt fanatic cu uniforma, deci instinctiv pun mâna pe uniformă și nu e în felul meu, pentru că, cum ai zis tu, și mie îmi place să mă îmbrac în mii și mii de feluri, dar intervine și chestia că milene să mă îmbrac în altceva. Dar intervine și chestia că, bă, te simți legat de instituția aia. Și ai zis tu că ești non-conformist, cum sunt eu, de exemplu, eu sunt un pic mai conformist și atunci îmi place să am gândirea mea, dar ca persoană să mă mai leg și de o instituție. Și eu cred că, indiferent cum ești, mulți se leagă de ceva, un grup de referință, de exemplu, nu știu, ăia care merg la voluntariat, se leagă de chestia de voluntariat, nu știu, tu ai putea zice ai așa ceva, crezi că ai un grup de referință?
Nu cred că pot să zic că sunt legat de ceva, deoarece nu mi-a plăcut niciodată ideea că trebuie să pun ceva fix. Nu din lene, ci pur și simplu din the fear of missing out, că bă, dacă pun aici și dacă e mai fain dincolo, dar dacă dincolo e mai nasol și în cealaltă parte e mai fain și tot așa, pot să zic că singura chestie în care am început să-mi pun încredere și să mă asociez sunt grupurile și cercurile mele sociale. Deoarece știu că alea nu o să fie niciodată fixe, știu că o să fie mereu cu ups and downs, știi, și atunci alea sunt mai pe stilul meu, e tot așa mai haotic. Uite, de exemplu, un exemplu sunt oamenii aia super patriotici care, nu știu, își pun steagul României pe mașină, pe loganele lor alea faine și nu merg în străinătate, gen, sunt mulți oameni care aderă prea total la grupuri. Pentru că oricum o iei, practic, sunt relative, pentru că nici să fii non-conformist nu-i până la capăt bine, nici să fii conformist nu-i bine până la capăt. Extremele nu sunt bune. De exemplu, chestia care îți creează o confuzie foarte mult e că lumea asociază non-conformismul cu a nu fi cooperativ. Ceea ce, într-o anumită măsură, da. De obicei, persoanele care sunt foarte non-conformiste, că ce trebuie eu să ascult de restul și toate ce le dă încolo de tot. Nu, man. Atunci, mai bine ești exilat din societate. Ești un pericol public, ești pur și simplu enervant. Nimănui nu-i place. Sau persoanele care vor neapărat să-și arate furia, știi? Bă, m-am lovit, încep să înjur, să fac pe toată lumea prost. Sau acum Karens, de exemplu. Deci, man, chiar nimănui nu-i pasă. Deci viața noastră ar fi atât de bună dacă tu ai tăcea din gură și pur și simplu do your thing, da, e ok, dar nu mă enerva și pe mine. Gen, poți să-ți exprime acum, dar nu să faci că, bă, uitați-vă la mine, eu sunt centru atenției, bă, eu m-am supărat, toți vă uitați la mine. Nu, frate, chiar nimănui nu-i pasă. Și ai zis de chestia cu patriotismul. Sincer, acum cu războiul o să fie mai interesant, dar după război, cel mai probabil Europa o să ajungă o țară, nu o să mai fie continent, o să fie Uniunea Europeană. Da, bună perspectivă. Și putem vedea și cum evoluează naționalismul. Adică te uiți la cursul istoriei, vezi, nu știu, adică mă gândesc să ai un pic de context despre istorie, secolul XIX-20, ai văzut. Secolul XIX-20 naționalismul, după acum deja, cum ai zis tu, cu Uniunea Europeană, cu nu știu ce. Și ar zice argumentul ăsta că de asta merg lucrurile așa prost, că nu mai sunt copiii patriotici. Nu neapărat, dar parcă e și o altă perspectivă și în educație. Adică nu se mai pune atâta accent cum era, nu știu, în vremea comunismului cu Republica Socialistă, că iubiți patria, iubiți președintele, mai restrâns cercul ăla și mai liberal, să zic așa. Gen, acum poți să spui o părere, trebuie să fii fanatic, da, numai românii fac bine, că toate țările celelalte ne trădează, numai noi avem dreptate. Într-un fel e adevărat, dar nici nu e adevărat. Și e greu să spun ce vreau să zic la subiectul ăsta, dar non-conformismul, fiecare ești conform, adică dacă ești tânăr acum, și dacă ești conformist și dacă ești non-conformist, tot o să fii cu altă mentalitate decât generația dinainte. Adică în trecut chestia asta cu uniforma nu era o întrebare, era o realitate. Trebuie să porți uniformă, n-ai de ales dacă nu porți uniformă și acum deja e o dezbatere. Și mie îmi place tenta asta, pentru că, cum ai zis tu, că n-ai niciun grup social, că ai grupuri sociale care se tot schimbă, dar așa e și fain, adică să ai tradiții care se schimbă. Și o altă chestie care aș vrea să o discut despre tineri este arta. Gândesc că toți consumăm artă, mai de consum, mai de neconsum, toți am văzut-o pe Mona Lisa în poză, dar cum ne influențează perspectiva despre viață? Și poți să abordezi și subiectul artei contemporane, dacă ai un pic de context despre, nu știu... NFTs, da. Și cum ne influențează generația din prezent? Eu pot sau am privilegiul să mă numesc un artist, părerea mea. Nu prin faptul că scriu, prin faptul că desenez, prin faptul că pot să cânt la instrumente. Consider că arta are un impact foarte mare. Stai, înainte să spui asta, o întrebare scurtă.
cum ai defini arta cu cuvintele tale? Arta. Un insight a unei persoane, pur și simplu. Să văd cum e persoana aia cu adevărat. Atât. Deci un tablou cu persoana. Da, deci un pur și portret. simplu să-mi pun o etichetă pe mine, știi? Am înțeles. Ok, poți continui. Așa. Cum ziceam? Vorbeai că ești artist și produci arta. Da. Cum ai zis și tu, există artiști care vor să-și pună arta ca să fie consumată sau sunt artiști care vor să-și pună arta ca să arate cine sunt ei cu adevărat. Pentru cei care și-au pus-o să arate cine sunt ei, care sunt gândurile lor, trăirile lor, au ajuns persoane de succes. Au ajuns să fie mai buni decât cei care vor să facă artă să fie de consum, știi? Da. Adică dacă observi pe termen scurt, cei care îs pe treaba de consum aia câștigă, dar în termen lung tot rămân adevărații pasionați. Iar cei care sunt cu adevărat pasionați au o carieră lungă. Poate nu au boom-ul ăla așa dintr-o dată, dar treptat crește și rămâne constant. Întrebarea originală era cum sunt ciopliți tinerii de arta modernă, cu muzică, cu, nu știu, tablourile contemporane, cu tot. Din nefericire, ceea ce văd eu e am ajuns o societate, în special Gen Z, o să fie o societate de suprafață, așa, un snobism din ăla foarte tare, în sensul că arta acum nu mai e artă, sunt foarte puține persoane care chiar vor să consume artă, ci nu vor să audă decât ceea ce le place să audă, nu vor să audă partea negativă, vreau să ascult doar ce ascultă toată lumea, vreau să fiu un trend și asta e un downgrade enorm a societății noastre, a generației noi. Și eu îmi puneam întrebarea asta, cum ai zis tot tu, și din nou, oare nu așa era și înainte? Ne-am schimbat cu ceva sau... Efectul de turmă a fost mereu, însă mai de mult era chestia că nu erau toți așa de privilegiați cum sunt astăzi. Era burghezia, după care toată lumea, copiii de pe stradă se uitau că mamă ce haine, mamă ce trăsură, mamă ce aș vrea și eu, știi? Și atunci încercau să fie și ei în trend, între ghilimele, însă pe atunci nu cred că existau trenduri atât de puternice. Desigur, existau în secolul XIX, secolul 20. Parisul a dat startul la tot ce înseamnă trenduri, în special în artă, în special în modă, muzică, gastronomie. Însă nu cred că era atât de mediatizat faza că, trebuie să fim toți la fel. Nu consumau așa mult. Nu consumau atât de mult și acum ca să poți să te numești consumator și să-ți pui și eticheta mare că ești consumator, să te îmbraci cât mai scump. Da, foarte adevărat. Like, man, ai ajuns bătaie de joc ca tuturor businessurilor. Da. Secolul 21 este secolul în care te poți îmbogăți cel mai ușor. Și în același timp poți să devii practic cât mai sărac. Un om care are, nu știu, Versace pe el de 500 de euro, Nike de 200 de euro și în cont are 0, e un om sărac până la urmă. Da, dar ei este în trend. Da. Și observi tenta de pesimism din artă. Eu o văd peste tot. Eu o văd în muzică, eu o văd în desene, peste tot. Cum ai adresa-o? Ai zis la un moment dat că la unii ne e frică să vedem și altă perspectivă. Oare asta e o greșeală că suntem așa pesimiști sau e pur și simplu o realitate și asta scoatem la evidență? Faza cu pesimismul are două fețe. Există pesimismul care, ți-am zis, vrea să fie pesimist de consum, care, îs în depresie, vai ce deep îs, mamă, arta mea e bestială că eu sunt în depresie, îți dai seama, uite ce supărat îs. Cu faza asta nu sunt deloc de acord. Gen, depresia e un lucru urât, dacă o ai și ești artist și o ai și te descarci cu ea, îmi pare rău că treci prin chestia asta, e nasol, e foarte nasol. Nu ar trebui să fie atât de... să pună atâta romantism în tristețe și că lucrurile frumoase ies numai din tristețe. Nu, frate. Tristețea e un subiect care prinde și chestia că artiștii care exprimă o tristețe autentică,
care nu vrea să fie de consum, atunci arta aia are un impact mai mare, chiar dacă este pesimistă. Și mai ales că este greu să faci ceva cu arta optimistă. Da, corect. Cum aș face eu muzica modernă mai simplă, primul subiect abordat e iubirea și după vine tristețea, nu știu, să moară dușmanii, să nu știu ce. Și atunci, cum ai zis tu, că unii artiști chiar își descarcă adevăratul pesimism, ei nu prea să înțelegi. Adică, mă înțelegi, când ai un pesimism adevărat și te doare ceva pe suflet și le exprimi, dacă nu vorbești despre dușmani și bugete, ești prea înțeles de masă. Și altă chestie care mi-ai zis-o tu mai de mult cu instinctul de turmă, oare per general n-am putea pune lucrul ăsta ca o cauză la creșterea anxietății, cu promovarea pesimismului? Ba da, deoarece dacă ăsta ai o turmă, da, și să zicem 5 oi din turma aia mănâncă o travă, da? Pe toate, ce acolo, și eu. Și după se mai găsește încă unul din ăsta, cum ți-am zis, un Karen care vrea neapărat să fie centru atenției, să urle, eu sunt nervos, că dacă nu mâncați de aici, sunteți fraieri. Atunci hai toți, hai să mâncăm de acolo, e o travă, e bună, frate, bagă, taci că așa face toată lumea. Which is sad, after all. E pur și simplu trist. Am ajuns să fim atât de ușor de manipulați. Nu neapărat. E că tot la fel de ușor erau de manipulați turma, doar că acum sunt mult mai accesibil. Adică toată lumea are un telefon în mână, până și, nu știu, bunicii și străbunicii au un telefon și au publicul ăla mai larg, pe când chestiile astea nu prea puteau fi făcute acum, 50 de ani. Da, atunci practic ai social media care, chiar dacă e toată chestia asta că internetul vă strică, că nu știu ce, care zic că înaintații, când stai să observi, da, internetul strică, internetul e o minune, personal nu m-aș fi putut dezvolta așa tare fără internet, dar... Nu cred că ne-am fi putut dezvolta atât de tare. Niciunul dintre noi. Da. Dar trebuie văzut și trebuie înțeles instinctul de turmă ca să ieși din el. Exact. În primul rând. Filip Caba, eu îți mulțumesc foarte mult că ai ales să participi la podcastul nostru. Mersi că mi-ai primit. Și îi salut pe ascultători.